Salut! Căldură mare, nu mai pot, am transpirat, iese căldura din mine, să zic așa. De mine. Acum suntem la finalul ieșirii noastre la mare, în comuna Bașca, cred că așa se numește, nu știu, Da. așa se scrie, nu știu dacă așa se citește. Așa i-am auzit zicând ieri. Da. Pe vapor. Ne-am gândit să vă oferim câteva informații despre campingul în care am fost noi. Este un camping de la Valmar, se numește Valmar Premium Camping Resort Basca, de 4 stele. Și să vă povestim câteva lucruri despre el. Prima dată. Să facem cunoștință, sunt Șerban Ionuț, soția. Și Monica? Tot Șerban? Tot Șerban, da. Călătorim prin campinguri de ceva vreme și ne-am decis, pentru că eu mai am un canal la care Moni mă ajută, ne-am decis să facem și un canal dedicat campingului. Spune. Să începem cu începutul. Cum a fost drumul? Ușor. Pentru mine, pentru că am dormit. Pentru tine? Am venit, să înțelegeți, am venit cu mașina, ne-am decis să venim pe noapte. Sunt 800 de km din Arad, de acolo suntem noi deloc. Sunt 800 de km din Arad până aici. În general, din ce am observat eu de-a lungul timpului, în jur de 80 de km la oră, dacă vrei să mergi cu rulota, în condiții de siguranță, poți să scoți dacă este autostradă, cel puțin asta e părerea mea. Noi am făcut de la Arad și Vama am prins-o cum n-am prins-o niciodată, nici sub un minut. Am făcut în jur de 8 ore și jumătate, cam așa ceva. Ne-am oprit să alimentăm doar, copiii au dormit, am venit pe noapte, am ajuns dimineața aici, am ajuns la 7:30. Cam așa a fost. Cam la 7:30 și am venit să rezervăm, să ne dea locul, ni s-a spus că trebuie să așteptăm până la ora 8. Astfel că, ce am făcut? Am venit să ne plimbăm prin camping, să vedem ce locuri sunt libere. Vă sfătuim să faceți lucrul ăsta, dacă aveți posibilitatea să vizitați campingul înainte de a vă face check-in-ul. Poate că sunt unele locuri goale și puteți să spuneți, eu aș vrea locul cu tare, dacă nu aveți deja un loc gata rezervat, să zicem așa. Noi am ochit câteva, dar din păcate nu prea multe dintre ele au fost disponibile. Da, și am ochit un loc, locul respectiv era plin de albine. Ce trebuie să aveți în vedere, albinele nu rămân în locul respectiv, era plin de albine. Da. Un loc umbros. Un loc umbros. Și nu am rămas pe locul respectiv pentru că ne-a speriat gândul că vor rămâne albinele acolo. Exact, vor rămâne albinele acolo, să nu împungă copiii, astfel că am ales un alt loc, locul, cât suntem, ce? 148? Cred că da, C148, care este foarte aproape de baie. Dar, din păcate, cu prea puțină umbră după amiaza. După amiaza, da. După amiaza este o adevărată problemă cu umbra aici. Dimineața avem umbră, dar după amiaza nu. Nu vă luați după hartă, eu m-am luat după hartă. Nu este așa de lipsă de pom, să zicem așa cum apare în hartă. Chiar am observat că și locurile care sunt apropiate de mare, multe dintre ele au copaci, deși pe hartă nu apare niciun copac. Cred că ori mai crescut de când s-a făcut harta. Sau probabil e doar așa de formă harta respectivă. Da. Eu m-am uitat și am zis, sunt puțină umbră aici, nu prea păreau copaci prin poze, dar ulterior am observat că sunt foarte multe locuri cu umbră, dar sunt și multe locuri care nu au umbră deloc. Chiar m-am uitat ieri când eram pe topogan cu Lulu fiind fetița noastră, că e plin de copaci în camping. Da. E un camping cu foarte mulți copaci, deși din punctul meu de vedere, la început nu părea. Am impresia că nu e, dar din păcate am prins vreme foarte călduroasă. Da, în fiecare zi 35 de grade, chiar azi noapte, cred că au fost 25-26 de grade, la un moment dat m-am trezit. Am bătut de cald, m-am dus la baie, m-am spălat, am revenit, am deschis toate geamurile de la rulotă, călduroasă. A fost foarte cald. A fost călduroasă vremea. Despre camping, ce părere ai? Cred că până acum e campingul meu preferat, datorită peisajului, dar nu neapărat datorită facilităților. Dar peisajul e pe primul loc din câte campinguri am fost până acum. Și acum, dacă stau să mă uit în față, văd un munte, copaci. E foarte frumos ca și peisaj. E înconjurat, e un, nu știu cum să zic, un golf. Un golf înconjurat de munți. Plaja este cu pietri.
nu este cu nisip. Peste tot, din ce am observat eu, în zona asta este plajă cu pietri. Resortul, să zicem așa, nu poți să spui resort. Campingul este relativ mic în comparație cu alte campinguri în care am fost la Valmar. Și mult mai mic, aș spune. Da. Da. Mie îmi place lucrul ăsta, sincer să fiu. Mie îmi place, depinde de dacă îți place sau nu. Un avantaj este că este fix lângă oraș. Celelalte în care am fost la Valmar nu erau lângă oraș. Ce pot să zic că nu mi-a plăcut mie, și asta cred că din cauza că campingul este destul de mic, prea puține piscine, extrem de puține piscine. 2 piscine la copii, de fapt 2 piscine cu tot, una de copii și una în care să noate și adulții. Poate că ați observat o reacția mea, copilul a trecut, Ionuț, copilul nostru a trecut fix prin spatele aparatului și s-a uitat la noi ce facem. Am crezut că o să oprească. Am crezut și eu că să oprească, da. Piscinele sunt total 2 piscine, o piscină, 3 ai putea spune. Care 3? Aia de copii, Da? aia cu topoganele și aia de notat. Da. Deci, Una pentru adulți, dar care este plină, puzderie de persoane în ea. una pentru adulți care e de apă de 1,40 în care și aia e mică, cred că are vreo 20 de metri în lungime. Cam așa, Și da. 10 lățime. Vorbim prin semne cu copilul. Ok. Una pentru adulți, 20 de metri lungime și 10 metri lățime. Cam de 1,20 m adâncime era apa. 1,35 m scria, acum nu, Okay. așa. Una cu 2 topogane. Pentru copii. Așa, și încă o piscină cu... Pentru bebeluși. Bebeluși, da, pentru copii mici. Pentru copii mici. Ce a fost de apreciat este că, deși ne-am dus destul de târziu, am găsit șezlong și nu se plătesc. Nu se plătesc șezlong la piscină. La piscină nu se plătesc, da. Trebuie să înțelegeți că lângă camping este o plajă foarte mare, care e plaja orașului, care nu aparține de camping și acolo se plătesc șezlongele. Noi când am fost în anul acesta, 2024, a fost 25 de euro un șezlong. 2 șezlonguri cu umbrele, exact. Da. Ceea ce nouă ni s-a părut destul de mult. Nu ne-am inclus nimic altceva. Fix lângă locul în care ieși din camping există și niște topogane care să aveți în vedere că funcționează pe bază de apă sărată. Spre exemplu, micuța noastră îi place foarte mult să dea pe topogane, dar tocmai din cauza că e cu apă sărată, ei nu i-au plăcut așa de mult. Da. Nu mi-a plăcut nici mie. Așa, dacă te rănești, zgârii puțin, începe să usture și nu e așa de plăcut ca și când e cu apă dulce. Băile, facilitățile din camping, cum ți-au părut? Foarte bune. Nu mă pot plânge de nimic, atât doar că, de exemplu, într-o seară am ajuns la duș destul de târziu și nu mai fost apă caldă. Asta pot să spun și eu, curat, foarte curate. La fel și la vase, dacă te-ai dus să le speli, seara n-ai mai găsit apă caldă. Da, noi suntem în zona mai ieftină, să zicem așa, zona de confort a campingului, care, campingul, să înțelegeți, este împărțit în 2 zone de o șosea și există o zonă din spate și o zonă din față. În zona din spate sunt piscine, în zona din față e marea. În zona noastră există o singură facilitate de WC-uri, de spălat și așa mai departe. Mie mi se pare că e destul de mare, dar în momentul în care lumea vine de la baie, chiar era la ora 5-6 de la baie, de la plajă, ora 5-6, deja apa caldă se împuținează, să zic așa, nu mai reușesc să fac față. Și scade presiunea. Și am și observat să stă la coadă, adică erau 1-2 persoane care așteptau să iasă ceilalți din duș. Dar asta e un preț de o oră, 2, noi am observat deja foarte bine pentru că suntem aici lângă baie și ne-am dat seama exact cum funcționează. De aceea unii oameni poate că trăiesc cu impresia că nu sunt destul de mari. Mie se pare că e destul de mare facilitatea, doar că pentru că vine foarte multă lume deodată, cam în același timp, în același timp se creează probleme de lipsă de... Nu că nu mai este apă caldă, nu mai e așa de caldă. E călduță, e numai bună, pe vremea asta caldă, e numai bună să faci baie, nu e o problemă. La WC-uri, în schimb, nu se stă la coadă niciodată, sunt suficiente WC-uri. Și la cuvete și... Și ce am apreciat, că există chiuvete și în interior și în exterior. Poți să alegi unde mergi. Asta m-a plăcut și mie, că poți să mergi să te speli sau să-ți faci toaleta ori în interior, în clădire, ori să stai în exterior. Sunt curate, am numărat la un moment dat 3 persoane care stăteau și făceau curat înăuntru. 3 erau.
În permanență, Permanent, în permanență sunt 3 persoane care fac curățenie. pentru Deci că este extrem de curat. suntem lângă ele, pot să spun că noaptea nu-i nimeni. Am urmărit, n-am văzut pe nimeni Nu a noaptea. fost nimeni noaptea? N-am văzut, m-am dus la 2 noaptea, nu era nimeni, Probabil. bătea vântul pe acolo. Ar fi și culmea. Da. Dar e curat. Nu te poți plânge. Deci chiar n-am prins. Au mai fost campinguri în care am prins un pic de o hârtie igienică aruncată pe jos, una alta, dar aici nu s-a întâmplat. Non-stop s-a făcut curat. Bun, ca să nu lungim. Plaja, localitatea, ce-ți oferă localitatea, cum ți s-a părut? Ca să zic despre plajă, nu pot să zic. Peisajul este superb. Deci cel mai frumos peisaj pe care l-am văzut eu vreodată, pentru că îmi place combinația dintre munte și mare, dar foarte aglomerat mi s-a părut la plajă. Extrem de aglomerat mi s-a părut. Uite, nu asta știu. mie nu mi se pare la Nu? fel. Nu. Adevărul Nu este am că același puteai- sentiment. Nu, adică nu foarte aglomerat, dar nu foarte Aglomerat. aglomerat. Ți-ai găsit loc, ți-ai Ți-ai găsit găsit loc, șezlong. categoric. în Ți-ai fiecare găsit zi ți-ai șezlong în găsit, da. loc. Nu trebuie să cauți Da. mult după el. Deci nu. Da. Deci nu. Dar a fost destul de multă lume. A fost multă lume, Nu da. a fost pusderie de lume, dar au fost destul de multă Aglomerat lume. aș A vedea fost aglomerat. în alte locuri, n-avea Da. loc să intri în apă, de exemplu. Nu, nici pomenea, Nu, aveai. nu, Și aveai. puteai să-ți alegi ultimul rând de șezlonguri și atunci aveai loc berechet în spate. Nu. Mie mi se pare că a fost aglomerat, dar nu ceva fost încă lume, să mă da. deranjeze. Au fost Da. lume. Probabil că dacă mergi mai jos sau mai sus, nu e atâta lume. Și ce am apreciat față de, nu știu, alte locuri, ni s-a întâmplat odată să nu poți accesa plaja dacă sunt șezlonguri în față. Aici, în fața șezlongurilor, stătea lumea la plajă cu pături, prosoape și alte cele. Asta de spus, eu dacă aș mai veni, ca să nu dau 25 de euro, m-aș duce șezlongul, dacă vin cu rulota, Chiar m-am gândit și eu la treaba asta. m-aș duce șezlongul, mi-aș pune o umbrelă și am rezolvat problema Da. și, eu știu, cât am plătit în 4 zile, cât am luat șezlonguri, 100 de euro, ți-ai scos și șezlongurile, dacă vrei să ieși mai ieftin, dacă vrei Dar să te erau respecti, foarte multe persoane care făceau care așa. făceau asta, Da. da, erau mulți. Ce mai voiam să spun despre camping este că e un camping, mi s-a părut mai mult ca niciodată pretabil pentru familii cu copii mici. Da. Parcă nu au fost da. așa de mulți adolescenți, dar în schimb foarte multe familii cu copii de vârsta copiilor noștri. Spre deosebire de celelalte campinguri în care am fost noi, poate că vă mai uitați prin canal să vedeți prin ce campinguri am fost, campingurile celelalte în care am fost erau mult mai mari și atunci, automat, când ai parte de un astfel de camping, automat este și problema că nu-i lângă un oraș, și cumva el în sinea lui, un microclimat acolo, deci undeva separat, nu era, niciunul nu a fost lângă oraș până acum. Niciunul, primul lângă oraș. Da, nu a fost niciunul lângă oraș, asta e cumva în oraș. În oraș îl poți accesa pe jos, nu trebuie să-ți iei mașina. Da. Despre oraș. localitate. Localitatea e frumoasă, dar promenada mi s-a părut foarte aglomerată. Aia, da, acolo sunt și eu de acord. Acolo a fost foarte Acolo sunt și eu de aglomerat. acord. Foarte aglomerată, localitate frumoasă, Da. aglomerat multă lume. Asta e plăcut. Și chiar vorbeam ultima seară pentru noi ce facem, mergem și ne plimbăm puțin și ne luăm ceva dulce, poate mâncăm aici la rulotă și vom merge să ne cumpărăm ceva. Găsești activități să faci, Da. o grămadă. Restaurante variate. Da. Au Prețuri, depinde. Fost, da, Depinde. un pic mai măricele. Și cele mai mici, poate un pic mai măricele. Exact, depinde. Dacă vrei Da. să mănânci la un restaurant mai, eu știu, așa, elegant, să ducă mâncare, să fie așa, noi Te apropii de 100 de 100 euro, 4 exact, persoane, te apropii de exact, 100 de de euro. 100 de euro. Au fost chiar și Da. când a fost peste 100 de euro. Dar Dacă există și varianta fast food, unde sigur Vrei fast food, ești sub 50 de euro Da. dacă reușești să te controlezi în ceea ce vrei să mănânci. Asta în oraș. Aici, în zona, nu vă așteptați să primiți ceva entertainment din partea campingului. Mie mi se pare destul de așa basic, să zic așa. Da, aveau o zonă foarte mică. În schimb, aveau pentru micuți, am văzut personajele specifice campingului Valmar Valmar, da. și 2 încăperi cu jocuri video pentru adolescenți, copii. Orașul Dar nu le-am arată accesat. stil mediteranean. Da, Ce poți să faci pe lângă, din ce am văzut noi? Ce ai putea să faci? croaziere, Croaziere, da, existau 2-3 tipuri de croaziere. O să vă povestim imediat. Am făcut una din ele. da. Uh, Hiking, am înțeles că te poți duce, am și Da. văzut când am fost la cumpărături aici aproape, un grup de elevi, erau însoțiți, cred că, de profesori, veniseră de pe munte. Așa, Jocuri, o grămadă. Da, erau. jocuri, să vizitezi este ceva mănăstire și eventual Da. să vizitezi insula Cârc, care are
mai multe centre turistice interesante. Am primit o grămadă de... Noi cred că suntem a doua sau a treia oară pe insula asta. Da. Și noi de obicei nu mergem de 2 ori în același loc, ne place să vizităm cât mai multe locuri și nu mai aveam ce să vizităm așa de multe. Dar ca și locație, mie mi se pare cea mai pitorească zona asta, dintre toate de pe Și apa această insulă. foarte frumoasă. Curată, da. Superbă foarte apa, curată. albastră, foarte frumoasă. Atâta timp când nu bate Când nu vântul. bate vântul, Când da. bate vântul, Și când a bătut vântul a avut o culoare frumoasă culoare apa. frumoasă, da, dar nu mai era curată. Da. Ca și croaziere, noi am ales o croazieră, au fost cu peripeții. Nu vom uita niciodată. Așa. În sine, pentru mine croazieră a fost interesant. Am văzut insulele care au fost foste penitenciare de bărbați și de femei. De femei, respectiv, da. Mai trebuia să vedem un golf, dar problema a fost că atunci când am plecat fix în golful ăsta în care suntem noi, a bătut vântul foarte tare și au fost niște valuri și barca a fost ceva horror pentru noi și ne-a fost teamă. Da, ne-a fost teamă. Ne-a fost teamă, mai ales când vezi și echipajul că nu e chiar în apele lui și că toate zboară prin barcă și zboară în sus și în jos barca de valuri care erau... Țineau de pahare, sunt de pahare, și gândiți-vă un vas, nu mic, de 100 de persoane, deci un vas destul de mare. Și, na, ne-au spus că jumătate de oră, 45 de minute durează, tot și dura, da. După aia a fost mai ok. Și au zis că va fi liniștit pe tot parcursul zilei, au fost liniștit pe tot parcursul zilei. Exact. Poate că trebuia să ne anunțe din timp. Din timp, ne-au spus de-abia după ce o să finalizat toată treaba. Mai există și alte excursii care se pot face, să vizitezi insula și noi am trecut și prin ce interesant, insula Rab, am vizitat insula Rab, interesant, apa pe insula Rab mult mai rece decât aici. Da. Deci era rece, că nu-ți venea să intri în ea, așa de rece era aici, e chiar plăcută, deci apa caldă, dacă îi să privim așa. Am în cabine? Da, exact, am și în cabine. Camping. Și la restaurante. Copiilor le-a plăcut foarte mult. Da, copiilor le-a plăcut foarte mult și dacă îi trebuie de fiecare dată unde vreți să venim, aici, în același loc, în fiecare an, același lucru ne spun. Puteți să priviți locația asta din punctul meu de vedere, pardon, ca și pur și simplu o cazare și tu mergi și vizitezi orașul. Nu te aștepta din partea campingului să-ți ofere foarte multe alternative de a avea ce face. Așa văd eu lucrurile, cam asta e ideea. Dar nici nu cred că ar prinde și dacă ți-ar oferi, pentru că e orașul aici. E orașul, da. Și la 5 minute e orașul. Orașul îți oferă multe. Așa că, dacă considerați interesant conținutul care l-ați văzut, nu uitați să vă abonați. Să dați un like. Da, așa, să dați un like și țineți aproape. Vă urăm camping is fun, cum se zice, sau să vă bucurați de camping și să ne vedem cu bine într-un camping, de ce nu? Data viitoare. La revedere!